Bună tuturor și bine ați venit la o nouă etalare! Vă invit la o etalare cruce celtică pentru cei din zodia Capricorn. Prima dată aș vrea să vedem care este energia etalării și apoi să aflăm ce urmează pentru cei din zodia Capricorn în următoarea perioadă. Haideți să vedem care este energia etalării prima dată. Este ceva ce voi manifestați în viața voastră, vă doriți să se întâmple ceva anume în viața voastră și vreți să aflați cât mai multe lucruri, cât mai multe informații în legătură cu o anumită situație. Iată care este energia etalării. Acum voi lua un set de tarot să aflăm ce urmează pentru cei din zodia Capricorn în următoarea perioadă. O să vă rog să țineți cont că este vorba de o etalare generală și nu toate elementele de aici vi se pot potrivi. Selectați ce se potrivește cu situația fiecăruia dintre voi. Haideți să aflăm ce problemă vă preocupă. Vreți să aveți puterea și determinarea să puteți acționa într-o anumită situație? Ce vă ajută în rezolvarea acestei probleme? Faptul că vă doriți să aveți succes. Ce gândiți voi despre această situație? Vreți să vă asumați un risc pentru un nou început? Lucruri de care nu sunteți siguri? Nu sunteți siguri dacă vă doriți să fiți mai implicați în această situație și să aveți grijă de persoanele din jurul vostru? Trecutul îndepărtat la care vă gândiți? Vă gândiți la faptul că și în trecut vă doreați să investiți în orice situație? Ce vă doriți pentru viitor în legătură cu această situație? Vreți să faceți o propunere cuiva, dar considerați că dacă veți face acea propunere, propunerea voastră ar putea fi refuzată? Ce vă doriți în prezent? Să faceți o dreptate, să înclinați o balanță în această situație? Cum vă văd ceilalți implicați în această situație? Ca o persoană care în permanență vrea să încheie lucrurile în orice situație. Ce surprize veți avea? Vă veți dori o împăcare, o reuniune cu cineva, iar acolo unde este cazul și situația se potrivește, poate fi vorba și despre o căsătorie. Unde se va ajunge în această situație? Veți considera că tot ceea ce se întâmplă este în destinul dumneavoastră. O să iau acum un set de tarot, să clarificăm unele cărți, să vedem de ce au ieșit așa, de ce vă preocupă faptul că vreți să aveți puterea și determinarea să acționați într-o anumită situație, mesaj clarificator, de ce este această carte aici. Este o dorință a voastră să acționați într-o anumită situație, deoarece vreți să atrageți atenția unei persoane și regretați că nu ați văzut oportunitățile într-o situație atunci când ele au existat, chiar dacă în acea situație cineva v-a rănit, iar acolo unde este cazul și situația se potrivește, poate fi implicată o a treia persoană într-o situație. De ce vă ajută faptul că vreți să aveți succes? Mesaj clarificator. De ce este această carte aici? Pentru că vă doriți să atrageți atenția unei persoane și să aveți succes în această situație, deoarece vă doriți un viitor plin de realizări și de reușite, să vă bucurați mai mult timp alături de cei dragi, dar vă amintiți de o situație din trecut și este o situație care nu este pe placul dumneavoastră. De ce nu sunteți siguri dacă vă doriți să fiți mai implicați în această situație și să aveți grijă de persoanele din jurul vostru? Mesaj clarificator. Pentru că din punctul dumneavoastră de vedere lucrurile sunt încheiate într-o anumită situație și vreți să aflați cât mai multe lucruri, cât mai multe informații în legătură cu această situație, deoarece vreți să găsiți un echilibru
și să acționați, să faceți ceva în legătură cu această situație pentru că vă doriți să investiți în această situație. O să iau acum un alt set de tarot, să clarificăm următoarele cărți. De ce considerați că dacă faceți o propunere cuiva, propunerea voastră ar putea fi refuzată? Mesaj clarificator. De ce este această carte aici? Pentru că, într-adevăr, credeți că propunerea voastră ar putea fi refuzată, dar veți fi persoana care va iniția o discuție cu cineva și vreți să fiți o persoană mai sigură pe voi, să obțineți ceea ce vă doriți, chiar dacă vă simțiți o persoană singură, o persoană abandonată, doriți să oficializați lucrurile din această situație și să vă faceți planuri de viitor. De ce veți dori să faceți o dreptate în această situație, să înclinați o balanță? Mesaj clarificator. Deoarece vreți să fiți o persoană mai sigură pe voi, să știți ce vreți și cum să obțineți ceea ce vă doriți, chiar dacă în această situație v-ați simțit o persoană judecată, veți avea puterea și determinarea să acționați și considerați că regretați că nu ați văzut oportunitățile în această situație atunci când ele au existat, dar chiar și așa doriți să investiți în această situație. De ce veți considera că tot ceea ce se întâmplă în această situație este în destinul dumneavoastră? Mesaj clarificator. De ce este această carte aici? Pentru că doriți să aflați cât mai multe lucruri, cât mai multe informații în legătură cu această situație și vreți să sărbătoriți ceva alături de cei dragi, vă mai doriți să acționați, să faceți ceva, deoarece vreți să găsiți un echilibru în această situație, chiar dacă, din punctul dumneavoastră de vedere, lucrurile sunt încheiate în această situație. Iată că am clarificat și această carte, iar acum voi lua un set de oracol să vedem ce sfaturi au cărțile pentru voi în această situație. Un sfat al cărților pentru voi. Mai trebuie voi să mai aflați ceva. Voi lua cărțile pe rând. Ascultați-vă intuiția, bazați-vă mai mult pe intuiția voastră. Dacă cumva ați avut o întrebare, răspunsul la acea întrebare este prea puțin probabil. Renunțați la ceva, detașați-vă de ceva. Dacă ați mai avut încă o întrebare, răspunsul la acea întrebare este da. Uitați-vă după un semn și îl veți primi. Nu este cazul să vă faceți griji. Și dacă ați mai avut o întrebare, răspunsul la acea întrebare este nu. Iată, acestea au fost mesajele pentru voi, sper să vă fie de folos. Dacă v-a plăcut această etalare, vă aștept și pe viitor la alte etalări de acest gen pe acest canal, iar în încheiere vă mulțumesc pentru timpul acordat.